Bună seara! Bună seara tuturor! AC2, Action Team Avansați. Astăzi ne vedem pentru a ne lua lumină, pot să spun așa, de la un lider desăvârșit, top lider european. De la Claudia eu am învățat foarte, foarte multe la începuturile mele. Cumva când se țineau nu astfel de prezentări, se țineau prezentări fizice și mă aduc aminte când am participat la prima prezentare fizică pe partea de oportunitate puțin în care s-a vorbit despre doTERRA. Și o vedeam pe Claudia așa cum vorbea foarte sigură pe ea și tot timpul îmi spuneam când o să cresc mare, o să-mi doresc să ajung ca ea, pentru că vorbește cu atâta siguranță și cunoaște atât de multe în network marketing, încât pentru mine a fost și este în continuare o inspirație. De la ea am învățat foarte multe și a avut și are în continuare foarte multe webinarii înregistrate despre educarea pe partea de produs, dar și pentru oportunitate. Claudia, îți mulțumesc că ai acceptat invitația mea să vii astăzi alături de liderii mei, cum îi numesc eu, pentru că aici pe grup sunt doar Elite Plus, Elite Premier Silver Gold, ce am în echipă și tot ce învățăm noi pe acest Zoom, practic dăm mai departe celor mai micuți. Așa că m-am bucurat tare când ai reușit astăzi să intri cu noi pentru că era cu semnul întrebării, ai niște provocări de sănătate, apreciez maxim că nu mi-ai spus nu pot, ci faci un efort și vii alături de noi să ne dai puțin din viziunea ta, de ce doTERRA, obiecțiile. Noi am mai avut discuții și am mai avut un webinar mai de mult pe partea de obiecții, dar acum cumva au mai apărut cu zilele noastre alte obiecții și tare ne-am bucurat să învățăm de la tine că de fiecare dată avem ceva nou de învățat. Fii binevenit alături de noi! Mulțumesc, Biliana, bine v-am găsit. Vocea deocamdată mă lasă să fiu alături de voi. Vă felicit pe toate, cred că avem doar doamne aici, nu? Da, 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 Da. da. Vă felicit pe toate pentru ceea ce faceți și să aveți mare încredere în Biliana. Eu am prins-o de la început, când era mic bebeluș și nu știa și Eram în Pempi, în fașă. da, este unul dintre oamenii, dintre liderii pe care îi avem în echipă, care este cel mai muncitor și cel mai silitor și care s-a preocupat mereu să învețe foarte mult și, în special, să vă dea vouă mai departe. Așadar, vă puteți considera norocoși că o aveți și orice vă spune ea, chiar dacă nu are sens, faceți cum vă spune ea, pentru că interesul nostru este să ajungeți milionari, interesul nostru este să ajungeți oameni liberi. Da? Pentru că toți avem de câștigat, este o muncă la comun și în network marketing, dragile mele, dacă îi vrei binele celuilalt, automat binele tău vine și se rezolvă de la sine. Dacă avem grijă de facturile voastre, automat facturile noastre se rezolvă de la sine. Asta este network marketing-ul. Liliana, dacă putem să facem interactiv, pentru că m-ar interesa să știu ce Da, obiecții întâlnesc în piață. Deci pot să-și deschidă microfoanele, da? da, da, sigur. Perfect. Și Perfect. microfoanele și camerele, chiar îi rog să-și deschidă și să le luăm așa, pe rând. Pe rând, da. Cred că toată lumea mă cunoaște. În 28 februarie se fac 8 ani de zile când mi s-au pus aceste uleiuri sub nas împreună cu Ronela. În 4 martie ne-am înscris și pot să vă spun în acest moment, la 50 de ani, că doTERRA este cea mai mare binecuvântare din viața mea. Mi-a pus Dumnezeu mâna în cap de-a dreptul și o pune ori și cui ajunge în doTERRA. Vorbesc foarte serios din toate punctele de vedere, și al evoluției personale și a banilor și a timpului și a relațiilor și a dezvoltării personale. A venit așa cu un buchet absolut spectaculos pe care sper că de-a lungul timpului să aveți și voi ocazia să vedeți ce înseamnă doTERRA cu adevărat. Astă seară o să vorbim despre rezolvarea obiecțiilor, pentru că practic, așa cum îmi place mie să spun la prezentări, sunt 3 categorii de oameni la doTERRA. Sunt consumatorii, care practic ei folosesc ei pentru familia lor, sunt sharerii, cei care împart uleiul în dreapta, în stânga, sunt acei oameni care fie au avut rezultate bune cu uleiurile, fie sunt sociabili, sunt îngâtați de uleiuri, ei, așa cum știți, au avantajul LRP-ului și le rămân lor puncte. Da? Este un fel de business la scară mai mică, doar cât să-ți rămână ție produse. Și a treia categorie de oameni sunt oamenii care fac business. doTERRA pune aceste uleiuri într-un marketing mai puțin obișnuit, adică nu se duce niciun angajat pe teren să vândă uleiuri, nu le găsim în farmacii.
este modul care dintotdeauna a funcționat la nivel mondial în orice domeniu, prin recomandare, din om în om. Dacă eu vin în Timișoara și vreau să mănânc, să întreb pe Biliana, prietena mea, unde mănânc, nu știu, o pizza bună, îmi La spune, mine eu mă duc acasă. acolo. Ce bine! Bine că știu! Eu mă duc acolo pentru că am încredere în ea și la fel funcționează și doTERRA. Mă gândesc că dacă totuși sunteți de la Elite în sus, deja aveți business-ul cu voi, ca să zic așa. Mă bucur tare să văd și fețe cunoscute. Pe unii dintre voi s-ar putea să vă știu pe toate, unele aveți cameră, unele nu aveți. Aș vrea să facem interactiv în această seară și să-mi spuneți voi, eu îmi notez frumos, care sunt obiecții, deci voi mergeți la oameni. Cultura doTERRA este că mergem cu produsul, da? Mergem și vorbim despre produs. Nu vorbim de business mai întâi. Însă, totuși, la un moment dat, ajungem să le spunem că, uite, doTERRA este și un business din asta. Aș vrea să-mi spuneți voi ce obiecții întâmpinați în piață, de ce vă loviți și vă este greu. Cu cât sunteți mai deschise și mai sincere, cu atât putem să rezolvăm aceste lucruri. Vă ascult. Da. Claudia, până la Elite, eu tot timpul le spun celor care sunt în echipa mea, cumva până la Elite este nevoie să cunoască produsul, să iubească produsul și să iubească compania. Dar cumva au trecut de acest prag, Elite, Premier și au o mică echipă. Cumva acum au grijă de ea, li frică să nu piardă, să nu-i agaseze pe oameni. Noi tot spunem să nu vândă. Și atunci din cea mică echipă, vorbesc de Elite, ei trebuie să-și deschidă și să-și caute liderii, partenerii cu care o să meargă mai departe, să construiască. Da? Nu poți să ai numai clienți. Și acolo e nevoie să abordezi oamenii deja existenți la tine în echipă. Și eu cu asta aș începe, pe urmă să mergem pe partea de produs, pentru că de multe ori propunem oamenilor, uite, oportunitatea, îți place produsul, iubești, da, și îți răspunde la toate și hai să împărtășești și altora. Și cumva începe cumva să se blocheze în această întrebare și prima este, ok, eu nu am oameni, nu cunosc oameni și doi, cumva vorbesc de Elite care își abordează clienții pe care vrea să-i aibă ca și partener, știi? Nu am cui, nu am oameni, nu cunosc, adică cum îi abordăm pe cei deja prezenți în echipa noastră? Nu să mergem, da, rămânem în recrutare în continuare, dar avem deja oameni. Ca să fiu un Elite, să zic, ai nevoie de 15 oameni cu kitul Home Essential. Deja să ia 15. Cum îi pornești pe ăia 15? Cum le rezolvi lor obiecțiile? Adică nu poți să-i ții pe toți clienți. Trebuie să mergi către ei și cumva îți vin eu nu vreau să vând, nu știu să vând și nu am oameni. Cam astea am primit eu ca și obiecție în a porni oamenii existenți. Și apoi vă rog să vă ridicați mânuțele și să vă pregătiți obiecțiile pe partea de produs, pe partea de non-client și tot ceea ce aveți. Perfect. Da, există frici. Ce credeți? Oamenii au frici. Și noi am avut, ce credeți, eu, doTERRA pentru mine este al patrulea MLM și habar n-aveți cu ce blocaje am început eu doTERRA. M-au fascinat uleiurile, pentru că le-am testat 2-3, însă deja lista mea era străbătută în lung și în lat, gândiți-vă, de 3 ori. Am venit odată, am mai venit odată, am mai venit odată, cum să mai vin a 4-a oară, că lumea credea că sunt mercantilă. Titlurile nu mă motivau, pentru că mai fusesem diamant în toate MLM-urile în care am fost, am ajuns în top, deci practic nu era, știți, când ai ajuns un titlu, dacă eu spun acum na Elite, mare lucru, că l-ai făcut, sau Silver. Banii nu mă motivau pentru că fusesem într-o situație financiară de asemenea anvergură încât mi s-au resetat toate valorile, deci eu am pornit doTERRA fără să am niciun fel de motivație. Da? Dacă vă gândiți că avem frici, că avem oare cum o să fie, ce o să fie. Mai întâi de toate, și vreau să încep cu începutul, dragii mei, dragile mele, mai întâi de toate, am o veste bună și o veste proastă pentru voi. Cu care vreți să încep? Cu aia proastă, hai să scăpăm de ea. Cu aia proastă. Vestea proastă este că în doTERRA totul se multiplică. Vestea bună este că în doTERRA totul se multiplică. Și am o grămadă de oameni care îmi spun, măi, atâta mă duc și vorbesc cu lumea și le dau mostre și nu știu ce, și nu vor să se înscrie și nu merge și nu vrea și uite zice că vine și nu vine și eu îi spun, e din energia ta. Și îi vine să mă bată, îi vine să mă omoare.
Da? Pentru că și aici încep cu începutul, este punctul zero, este borna zero de la care tu trebuie să începi. Vreau să știu exact ce vrei tu, clar și concis de la doTERRA. Ai în jurul tău atâția lideri care fac 10.000, 20.000, 30.000, 40.000, 180.000 de euro români. Da? Nu vorbim de alte țări, vai acolo sunt Sau de mai pe alte bogați. planete, nu? Exact. Deci vorbim exact. Deci dacă noi, uite, 20 de bucăți suntem aici, suntem într-o piscină. Eu știu să not de performanță. Biliana știe să note de performanță. Tu nu știi să noți. Te întreb, problema este cu apa? Nu. Nu ne-am născut știind limba engleză, nu ne-am născut știind să ne legăm la șireturi. Este o școală care se învață. Dar, ascultați-mă bine ce vă spun. Network marketing-ul este 90% de ce și 10% cum. Omul acela din echipa ta, la care tu te duci și îi spui sfios, hai să facem business, n-ai vrea să facem business. Este energia ta acolo care vine către el și nu este suficient de puternică. Pentru că tu încă băi, nu prea știi ce vrei. Sau știi ce vrei, dar încă lași frica e un pic de frică acolo. Dar până dacă nu iese, hai că eu îmi doresc. Dar nu știu, sigur dacă iese, înțelegeți? Și uitați-vă la mâinile mele. Da? Aici este frica. Frica că nu știm despre oameni, frica că nu știu să cumpere produsele, că n-am timp, că îmi stric lista. Da? Frica asta noi nu putem să o apăsăm în jos. Dar aici este credința. Ceea ce putem să facem este să ne ridicăm credința noastră mai presus decât frica. De asta vine Biliana și vă spune că trebuie să iubiți produsele. Asta se numește decizie dincolo de linie. Când credința ta este mai mare decât frica ta. Toți avem frici și am început exact cu mine să vă spun cum am început. Da? Și în momentul acela, iar credința ta vine din convingerea că doTERRA poate să-ți ofere absolut orice vrei tu. Că este vorba de valori materiale, că este vorba de valori spirituale, vrei să ajuți alți oameni, vrei să-ți lași o amprentă pe planeta asta, nu știu. Dar vreau să stai tu cu tine, să-ți iei un carnețel. Dacă v-aș arăta câte caiete am eu în care scriam câștig 10.000 de euro pe lună și pufneam fetelor în râs. Și pufneam în râs, te mădești, că nu o să câștig eu 10.000 de euro. Nu făceam nici 500 pe lună, m-ați înțeles? Dar așa m-au învățat în MLM. Eu trebuie să-mi scriu țelurile. Să le scriu, pentru că țelurile acelea te încarcă. Și rețineți asta și notați-o cu litere mari. Omul urmează oameni. Dacă tu cu energia cu care te duci la elitul tău, dacă ai avea un om care ar veni, tu te-ai duce cu el, cu energia aia? La asta să te întrebi. Tu te-ai duce după un om cum ești tu? Dacă te scarpini în cap, atunci mai avem un pic de lucru. Da? Este nevoie, clar, să știi încotro mergi. Dacă doar bâșbâi, hai să încercăm pe drumul ăsta, poate merge, poate nu merge, nu batem toba prea mult, că dacă nu iese să nu părem că, uite, acum te luați apă cu doTERRA. Deci, în primul rând, tu trebuie să fii foarte convins că, indiferent de ce, eu mă duc înainte, Doamne, dacă a putut ăla și ăla și ăla. Acum, cei care ați venit deja la convenții europene, ați văzut acolo oameni, da? Clar aveți alt elan, altă viteză. Da. Apoi, mergem la omul tău, care îți spune, nu cunosc oameni sau nu știu să vând, da? Aceste obiecții. Mai întâi trebuie să știți că există altceva în spate. Deci este important să nu contraziceți omul, să nu săriți repede cu ceva soluție, lăsați-l să spună ce are de spus, lăsați-l să spună, da, pentru că tu ești acolo pentru el să-l înțelegi, ok, e în regulă că nu cunoști oameni, e în regulă că nu știi să vinzi. Și după aceea întrebați-l așa. De exemplu, dacă ai cunoaște foarte mulți oameni, să spunem că, uite, să lăsăm asta la o parte, să spunem că tu cunoști foarte mulți oameni. Altceva. Este altă frică în spate. 99% sunt niște chestii care dau bine. Am copii, sunt ocupată, am mult de lucru, nu știu, tot felul de invenții, nu știu să vând, da? Mai ales dacă am mai vândut ceva, nu știu, am mai vrut să mai fac un LV și nu mi-a mers.
omul vine și îți dă obiecții. Care este treaba ta? Este să-i arăți ce pentru ce. E în regulă că nu știi să vinzi, da? Dotera te învață lucrul ăsta. E în regulă că nu cunoști oameni, te învăț tehnic prin care să ai o grămadă de listă, dar te întreb eu pe tine, da? Eu sunt cu omul meu care iubește uleiurile, dar se trage pe curcă, nu vrea să facă business din vari motive. Dar dacă tu te-ai apucat, de ce ai face asta? Ce ți-ar trebui ție? Uite, eu direct acolo mă duc. Uite, asta, pixul fetelor, bagheta magică. Și tu vreau să-mi spui, uite, acum ție, tu ai această baghetă magică, spune-mi, unde ai vrea să pui mai mult în viața ta? Ce fac? Frică, credință. Frică, credință. Da? Asta fac. Ok? Are frici. E în regulă. E în regulă. Da? Dar ce-ți dorești tu pentru viața ta? Și stați acolo. Și dacă trebuie să stați o oră și jumătate, atâta stau cu un om până îi găsesc țelul. Pentru că voi aveți două treburi cu oamenii voștri. Unu, să-i găsești țelul. Doi, să-l pui pe sistem. Da? Și stai cu el și vezi. Deci știți ce faceți? Luați hârtia și îl întreb așa, desenezi un chenar. Ok, care este suma de bani pentru care viața ta ar fi wow, nu bună? Deci nici nu ai putea să-ți imaginezi în mintea ta ce viață wow ai avea. Și omul spune o sumă. De regulă spune un pic mai mult decât câștigă, dacă face 1000 de euro să zică 5.000, da? Pentru că noi oamenii funcționăm după termostat financiar. Dacă ai câștigat 2-3.000 de lei toată viața, nu încape în capul tău 10.000 de euro, că nu încape. Da? Atunci, el îmi spune o sumă aici în chenar. Să spunem 5.000 de euro. 5.000 de euro. Și îi spun, Cristina, azi e data de 17 februarie. În 17 martie îți intră încă 5.000. În 17 aprilie îți intră încă 5.000. 17 mai îți intră. Ce faci cu ei? Și fiți atente, fetelor, eu scriu asta. Ce faci tu cu banii ăștia? Ce fac aici? Un joc, da? Mă duc un pic și las omul să viseze, pentru că, fraților, am foarte mulți oameni pe care îi întreb, ce ai face cu 10.000 de euro dacă i-ai avea? Și îmi spune, nu știu. Și eu zic, vezi, de aia nu ai. De aia nu ai. Că nici nu îmi mă, visatul e gratuit, alo? Atunci tu ești primul care îl duci încolo, să-i arăți exact. Și atunci el îmi spune, și eu pun cu listă. Păi aș vrea o casă. Bun, hai să scriu casă. Câte camere? 3 camere. Eu scriu 3 camere. Da, te-ai gândit așa cum s-ar arată? Da, uite așa, cu floricele, cu un pic, îmi trebuie să-mi descrie un pic, că eu trebuie să-l duc un pic în cer ca să-l trântesc după aia de pământ. Înțelegeți teologia? Așa. Ce scriu acolo? Da, uite o cameră pentru copilul ăla, un birou pentru mine, cu tare, la garaj, da, la fiecare avem visurile noastre. Ce mai vrei? Mașină. Pe bărbați întotdeauna îi întreb, auzi, dar care e mașina ta preferată? Nu este unul care să nu zâmbească. De multe ori și femeile au o mașină preferată. Mașină, cât costă? Întreb cât costă casa? Păi 300.000 de euro. Eu scriu cu minte, el îmi spune, da? Deci eu nu îl influențez cu nimic. El îmi spune. Sau ea, cine o fi. Mașină. Ce mașină? Land Rover, nu știu ce. Cât costă? 50.000 de euro. Eu scriu pe hârtie. 50.000 de euro, da? Eu scriu. Bun, altceva. Păi vacanțe. Vacanțe. Dar unde vrei să pleci, de exemplu, anul ăsta? Păi în Japonia. Eu scriu Japonia. Cât costă? 5.000 de euro. Păi aș mai vrea în Seychelles. Cât costă? 5.000 de euro. Mă rog, depinde cât îți de multă familie. Și, dragele mele, scriem așa 3, 4, 5, 6 chestii. Da? El visează. E pe sus pe norișor. Dar nu mai poate. De mamă, ce mișto arată, ce mi-ar place să am chestiile. Înțelegeți în ce zonă l-am dus? Pentru că noi trebuie să creăm o fisură pe unde să ne băgăm. Să-i creăm o nevoie pe care el o are, dar nu știe. Pentru că, dragile, noi oameni ne mințim într-un mare fel. Deci facem asta cu un talent fabulos. Noi pe noi ne alți ocupată. Dar de fapt ești atât de dezamăgită că nu merge cum ai vrea tu sau așa mai departe. Am scris toate aceste țeluri, după aceea, fără să zic nimic, întorc foaia către el sau ea, cu cine stau de vorbă, da? Și atunci eu întreb, da? Eu nu știu. Eu nu am scris eu aceste țeluri, el mi le-a dictat și după aia întreb doar atât, din ceea ce faci acum. Din ceea ce faci acum. În cât timp o să ai aceste lucruri? Și fac pauză. Cine vorbește primul pierde.
În cât timp o să ai aceste lucruri făcând ceea ce faci acum? Oare îi pică fața? Ce ziceți? Oare rămâne pe gânduri? Băga mi-aș. Dar eu când o să am lucrurile astea? Și atunci am luat direct revista Construiește, i-am arătat unde face 5.000 de euro. Ia uite, vezi, Platinum. Înseamnă Platinum, 3 Silver, 3 grămăjoare de 9.000 de puncte și statistic pe revistă este 7.000 de euro, nu 5.000. Deschid Facebook-ul, vezi? Ăsta e Platinum, vezi? Ăsta e Platinum, vezi? Ăsta e Diamant. Diamantul face minim 10.000 de euro. Îi arătăm oameni. Credeți că vă mai spune că n-am... Deci oamenii care vă spun, n-am bani, n-am timp, nu cunosc oameni, nu știu să vând, ei spun doar un singur lucru. Nu mi-ai arătat că este suficient de important pentru mine ca să fac rost de toate aceste lucruri. Pentru că, dragii mei, asta e foarte clar și logic, da? Cred că toată lumea poate să o facă. Imaginează-ți că pentru toate astea trebuie să fii dispus să plătești un preț. Deci, ce o să stai acasă, dormi și ești în doTERRA și dormi și crezi că o să vină asta de la sine? Nu vin. E nevoie să pui osul. Dar omul tău, faceți asta și o să vă gândiți la mine, omul tău va rămâne pe gânduri că el cu gura lui, da, eu nu l-am influențat cu nimic, nu l-am manipulat cu nimic. Am întrebat care este suma pentru care viața ta ar fi wow. El mi-a spus-o cu gura lui, corect? Și după aceea tot el îmi spune, poți să ai astea din ceea ce faci acum? Sau merită să te uiți cu atenție la oportunitatea de doTERRA? Apoi, vreau să vă puneți în locul oamenilor. Oamenilor le e frică să vândă, da? Piața din România nu este o piață ușoară, ca cea din America, unde, mămică, deci te duci la necunoscut pe stradă și ăla îți cumpără. Deci de o naivitate ieșită din comun. Noi suntem la polul opus, de un scepticism ieșit din comun, dar tocmai asta ne face mai buni. Când vin fondatorii din doTERRA și mă întâlnesc, nu știu, m-am întâlnit cu unul în Dubai, zice, bă, ce faceți, fraților, în România aia, că eu nu înțeleg. Ce faceți? Păi suntem căliți, mămică, că avem o piață. Da. Stați așa? Dar fiți atent acum ce testare în direct fac eu cu voi. Pentru că, practic, asta la Zoom-uri, în momentul în care vorbesc și sunt prea răgucită, îmi pun un pic de mentă pe limbă. Mi se clarifică vocea într-un mare fel. Și voi o să vedeți asta în direct aici cu mine. Da. Deci să ne înțelegem în felul următor. Asta este dincolo de doTERRA. Este și la voi acasă, este și în orice fel de relație o aveți. Confruntarea dintre doi oameni este confruntarea dintre două energii. Câștigă cel cu energia mai ridicată. Treaba ta este să te ții în energie ridicată. Asta e greu. Copilul plânge, totul vrea nu știu ce, la serviciu ne bate la cap. Deci avem destui factori care ne trag în jos. Eu am o vorbă care spune în felul următor. La ora la care mă visam vulturi, treburi mai urgente m-au transformat în cârtiță. Exact Credeam așa. că o să zici găină, că noi avem povestea cu găina și cu vulturii. Da, treburi mai urgente m-au transformat în cârtiță. Adică, da, eu vreau diamant, presidential, dar azi am treabă. Mâine trebuie să plec la socri, poi mâine cu tare și cu tare. Da, deci lucrurile trebuie să fie foarte simple și foarte clare. În primul rând, să știi exact ce vrei și atenție, your why should make you cry. Adică de ce ăla care te strânge în stomac și jumătatea ăla trebuie să-l obții neapărat. Da? Pentru că atunci când te duci la elitul tău și tu știi ce vrei și indiferent cum ar fi, tu te duci înainte pe drumul tău, el va veni cu tine. Și cred că fiecare dintre voi ați avut momente în doTERRA în care ați fost în elan. Ați fost așa într-un vai din ăla. Dom'le, s-au lipit oamenii de voi. Ați observat chestia asta? Au crescut liderii, da? Pentru că tu trebuie să mergi înainte cu steagul. Nu stai să te uiți după ei. Eu mereu am spus asta. Să faci network marketing este ca și când merge pe nisipuri mișcătoare. Te-ai oprit să te întorci. Hei, haideți după mine, începi să te scufunzi.
Nu există stagnare, există evoluție sau involuție, deci în sus sau în jos. Deci ce vă propun eu este ca lucrurile să fie foarte clare în capul vostru. 1. Să decizi tu cât la sută te implici. Și aici o să vă spun de planificare, pentru că altfel ne fură viața dacă nu planificăm exact. Tu la începutul săptămânii sau duminica, te rog să iei o foaie și să scrii rolurile tale. Ce rol ai tu în viața ta? 1. Mamă. 2. Soție. 3. Lider doTERRA. 4. Consultat, wellness advocate, dacă vrei să rămâi în recrutare, da? Că la urmă tu trebuie să dai exemplu. Dacă faci management, îi pierzi pe toți. Așa, sunt fiică, sunt, nu știu, scrieți rolurile voastre, bunică, dacă ești bunică, da? Și vreau să scrii duminica programul tău pe săptămâna viitoare. Ok, sunt mamă, deci cu copiii trebuie să iau de la școală atunci, mergem nu știu unde și nu știu unde, la film, în parc, da? Sunt fiică, mă duc la mama o dată pe săptămână, atât am, da? Sunt lider doTERRA, ce fac? Am Zoom-uri cu echipa, vreau să fac prezentare în orașul respectiv, dar fă-ți plan. Fă-ți plan, pentru că altfel te fură viața. Te fură și știți unde te fură? Cei care cer de la tine. Cer de la tine, nu faci aia, nu îndregi aia, și uite, așa trece timpul, nu e așa, și se duc zilele. Da, deci vorbim de claritate. Mai întâi să știi tu ce vrei, după care să decizi că, indiferent ce, uite, eu reușesc să pun 2 ore pe zi sau cât poți tu, dar să știi clar că faci asta. Commitmentul tău, angajamentul tău cu tine este cel mai important. Uitați-vă la mine în acest moment. Se pare că sunt nesigură pe mine? Sau că bâșbâi? Sau că, înțelegeți? Despre asta e vorba. Despre energia și despre vibrație. Dacă tu te duci la liderul tău și spui, mă, ascultă-mă. Deci eu azi noapte am visat, eu ajung diamant anul ăsta. Nu știu cum. Am lăsat întreaba Universului. Diamant înseamnă 4 picioare. Vrei să fii unul dintre ele sau fac fără tine? 99% o să zic că ai nebunit? Hai, nu mă lăsa în urmă. Dacă te vede decis că tu te duci înainte cu el sau fără el, da? Însă, vreau să înțelegeți oamenii că oamenii au frici. Nu știu să vândă și atunci. Ce vreau să faci? Să-i asiguri că ești lângă ei. Uite, o să facem împreună. Eu nu am cum să fac singur decât ajutând acești oameni, da? Îmi trebuie 4 silver, te rog să te uiți deja după rochița de silver, da? Și pentru că o să ieși pe scenă, deci treaba voastră este să le vindeți visul lor. Asta e treaba voastră. Să le vindeți visul lor. N-ai voie să nu știi țelul omului tău. Deci dacă mă trezești noaptea, eu știu ăla ce vrea, ăla ce vrea, ăla ce vrea. De ce? Țelul lui este părul de care îl apuci când se scufundă, pentru că el la început are frici. O zis că vin la prezentare, nu vin la prezentare, să se înscrie, nu se înscrie, nu funcționează, nu știu să fac, nu știu să dreg. Da? Și atunci eu o sun și zic, auzi, da, mai vrei casa aia sau stai în chirie toată viața? Hai, știți cum se activează? Deci așa motor bagă în curul lui, ai văzut. Da? E important pentru tine, ca lider, să cunoști țelurile omului tău. Pe unii oameni trebuie să iei mai ușurel, pentru că ei nu au lucrat într-un domeniu de vânzări. Nu știu să vândă, da? Dacă intri cu bocanci în ei, îi sperii. Dar cea mai simplă soluție de a intra și de a-l pune pe gânduri și de a-l face să se gândească, mă, oare vreau eu mai mult în viața asta sau nu vreau mai mult, este exact exemplul pe care ți-am dat mai devreme. Stai cu el și scrie țelurile și după aceea întreabă dacă tu poți să obții asta din ceea ce faci, eu te las în pace. Stai consumator la doTERRA, it's ok. Omul trebuie să vadă așa, piața pe care lucrăm este imensă, nu te duci tu, te duci altul. Știți câte conturi sunt în România? 68.000. Din 18 milioane de români, scădem copii, bătrâni, bolnavi, nu știu, oameni needucați care nu pot să facă scădeți ce vreți voi și rămânem cu 3 milioane din 18. 68.000 de conturi sunt, dragii mei. Este de lucru sau nu este? Ce ziceți? Partea bună este cel mai bun moment acum pentru că toată lumea a auzit de ulei. Și unii cred că... Așa este. Mie mi-e mult mai ușor să fac acum doTERRA decât în 2017.
Așa este, că atunci Și erau mă și dădeam cu sceptici și nici capul nu de știau. toți pereții, n-aveam testimoniale, n-aveam materiale, n-aveam absolut nimic. Vă aveam pe tine și pe Ronela, care ne țineați din astea de echipă, la produse, protocoale, căutam informații din state și Ideea da. este că foarte mulți oameni, deci 90% au auzit de uleiuri, au feedback-uri bune, dar n-au cont. Nu le-a explicat nimeni de business, nu le-a explicat nimeni că pot să câștige bani. Da? Bun, hai să vedem obiecția, nu cunosc oameni. Bun. Da? Nu cunosc oameni. Produsele îți funcționează? Da, sunt mulțumit, da, toată ziua mă uit cu ele, super fericită și așa. O să crezi că în alte case oamenii mai au dureri, insomnii, cât e o bubă, cât e o, nu știu, s-a lovit pe undeva, nu se poate concentra, are nevoie. Da, păi probabil că toată lumea. Aha, 10 prieteni, ai 10 prieteni, 10 cunoștințe la care să te duci, oameni de încredere și să spui, uite-te, am nevoie de ajutorul tău, eu vreau să pun aceste uleiuri pe piață, am nevoie să-mi dai 10 contacte. Poți să faci asta pentru mine? De la 10 oameni, luați 10 oameni și sunt 100. Nu există ca din 100 de oameni să nu găsiți 4 să faceți diamantul. Nu există. Dar lucrurile vreau să fie foarte clare de la început. Adică, ok, omul a aprobat produsul, vede că funcționează, du-te cu fruntea sus și cu coloană vertebrală. Mie mi este foarte ușor și Bileane, care noi știm câți bani facem, cât de mult a schimbat asta viața noastră și a familiei noastre și câtă influență poți să ai, da? Mie mi este ușor să vorbesc, pentru că eu știu ce oferă doTERRA. Dar dacă tu încă n-ai făcut foarte mulți bani, uite-te la liderii tăi, care nu sunt cu nimic mai presus decât ei urmează un sistem. Este foarte important să-i dai soluție, da? Pentru că nu asta e problema, că nu cunoaște oameni. Da? În 2007, Ronela s-a mutat prima oară la Oradea, am început împreună New Skin, cunoștea fix 5 oameni. Educatoarea copilului ei, femeia tanti de la care lua pătrunjel din piață și prietena noastră comună Adriana, prin care am cunoscut-o, 5 oameni cunoștea și a făcut diamantul în 10 luni. Nu există asemenea scuză. Există doar un țel. Există doar aia vreau și mă duc după aia. Tot universul lucrează. Pentru că, dragile mele, și asta vă spun și vouă, nu doar oamenilor voștri, putem să lucrăm în această viață, să trăim, să experimentăm din două energii. Din frică sau din credință. Și depinde doar de tine ce alegi. Depinde doar de tine. Dacă sufleți mânește, te duci înainte, se va vedea în energia ta, în vibrația ta, că ești atât de decisă să mergi înainte de orice fi. Cred-mă, toți vin cu tine. Nu ține nici, nu mă aștepta să vă dau vreo tehnică sau 10 pași, cum să faci sau cum să treci. Este din energia ta. Tu să cauți în așa fel încât să faci cu bucurie și din scopul pe care tu consideri că faci doTERRA, da? În general este de a ajuta oamenii, și să cauți să te bucuri de viață orice ar fi. Unele dintre voi mă aveți la prietene pe Facebook. Deci mă vedeți cum eu mă bucur 100% de viață. Acum scolo, acum dincolo. Acum sunt vacanțe, acum la dans, acum sunt pe acolo, acum mă duc la Meni să plâng 3 zile, după aceea mă duc la Millionaire Mind să mai îmi resetez treaba cu banii și energia banilor și așa mai departe, da? Adică în momentul în care tu te bucuri de viață, se va vedea în ochii tăi, în vibrația ta, în starea ta, da? Da? Și vă spun aceste lucruri pentru că ele se transmite la om. Dacă tu ai avut o zi nașpa, te simți nașpa, nu suna pe nimeni. Nu vorbi cu nimeni, stai acolo, unde-te cu uleiuri, du-te, pupă-te cu cine iubești tu, că-i copilul, că-i soțul, că nu știu, încarcă-te de undeva. N-ai ce să cauți la oameni cu vibrație joasă și să aștepți ca tu să fii liderul lui și el să se uite la tine ca la soare. Doamne, ca tine vreau să fiu. Înțelegi care e treaba ta? Treaba ta nu este să îi rezolvi obiecțiile lui. Treaba ta este să strălucești. Să-i spui, uite-te, eu asta vreau să fac, eu asta am spus de la început. Vrei să fii vârf de cracă sau rămâi consumat? Că eu te iubesc oricum. Și fiți atenți. Fiți atenți. Întotdeauna și indiferent de doTERRA există dorința de câștig
și teama de pierdere. Unde credeți că se mobilizează oamenii? La teama de pierdere. Teama de pierdere. Asta este încă un tip. Dacă tu ai un elit în echipă și el are niște oameni pe acolo și îl vezi că el se trage pe cur, pentru că sunt fricile lui. Tu nu poți, oricât ai încercat tu din energia ta să-i schimbi acele frici, caută om sub el. Caută om sub el. Da? Și construiește în adâncime. Vezi din omuleții pe care îi are. Da? Acum avem, de exemplu, prezentări, avem Zoom-uri. Vine Spring Tour-ul, dragile mele, care este priceless. Pentru că ne adunăm energia din toate echipele. Se adună acolo 100, 200 de oameni, depinde de oraș. Și treaba voastră este să-i aduceți la evenimente. Deci dacă la ceva trebuie să fiți maestre, este la a învăța să aduceți oamenii la evenimente. Pentru că la evenimente omul stă pe gânduri că băga mi-aș, eu vreau o viață ca și eu. Nu ce relaxate să astea. E doar la patină, din vacanță în vacanță, cu mașini sub curve, nu știu care, viață bună și eu vreau așa. De la evenimente se concretizează țelul omului. Acolo zice și eu vreau pe scenă. Și eu vreau să ajung lider mare. Și eu vreau, înțelegeți? Dar atâta timp cât el are frici, să fiți lângă el, uite, sunt cu tine, te ajut, facem prezentări împreună, avem susținere, avem suport, avem Zoom-uri, avem, da, să vadă, avem grupuri cu care lucrăm, să vadă exact și concret cu ce puteți să nu se simtă singur. Asta e ideea. Oamenii vin un pic, da, dacă îl văd că are potențial, de exemplu, este un om care are listă bună, are contacte, are o poziție socială și poate că e foarte ocupat, sigur aveți și din ăștia. Sau, nu știu, are o anumită frică, eu iau lista lui și sun. Hai, dă-mi aici numărul de telefon, te sun din partea Cristinei, mi-a spus că ești un om deschis la nou, uite ce vreau să povestesc cu tine, de esențiale, când ne putem vedea, da? Sau le încurajăm la o prezentare de sufragerie, deci trebuie să fiți pas cu pas acolo lângă el. Deci, fetelor, eu pot să vorbesc până mâine, mai opriți-mă. Biliana. Da, da, așa este și ai dreptate. Totul ține de noi și de energia noastră și eu i-am îndemnat pe cei care sunt aici prezenți din ce energie ai înscris oamenii ăia. Care i-au fost 15-20, că nu aveau frici, Claudia. Atunci înscrie, vine și ăla, și ăla, și ăla. Și acum au o mică echipă cumva și le e frică să nu piardă. Cum să-i spună? Cum? De unde mai găsesc oameni? Că nu au atâția oameni. Și cumva acolo este blocajul. Da, pentru că este faza de management. Da, știi Da, foarte și bine cele 4 faze. Recrutare, 2, management, că ai un pic ce faci, de ce nu faci, știți, asta e cel mai greu. Și ascultați-mă bine ce vă spun acum. 84%, statistic, e dur ce vă spun acum, 84% din oameni care intră și încep network marketing-ul dispar, da, mor, cum zicem noi, după ce primii oameni ai lor n-au făcut nimic. Asta este cel mai greu moment, da? Pentru că ai înscris omul și da, el de ce nu face ce am făcut eu? Mai ales dacă tu ești hotărât, determinat, nu poți să înțelegi de ce el nu face ca tine. Ideea este să continui să recrutezi. Deci nu vreau să stai cloșcă pe echipa ta, nu vreau să stai cu frica că îi pierzi, da? Nu vreau ca oamenii să vadă că avem nevoie, pentru că nu avem nevoie de oameni. Noi le dăm oamenilor o șansă. Și unele dintre voi nu știți povestea mea. Atunci când a venit Bătrâna în viața mea, aveam un job, 2500 de lei salariu, jumătate din banii ăștia îmi luau finanțele, pentru că aveam mai multe mii, aproape 10.000 de euro datorii la finanțe. Mai adăugați 180 de lei pensie alimentară, faceți matematica și închipuiți-vă cu ce bani trăiam eu. Spiritul meu de luptător era acolo, însă eram într-o budă financiară de trebuia să gestionez 50 de lei pe săptămână. Puteam să... Deci voi mai singură cu 2 copii? Da, singură cu 2 copii și fără niciun fel de ajutor. Fără niciun fel de ajutor. Mi-am mai luat 2 joburi, am luat o franciză de slăbit și consultam și la MedLife și aveam și cabinet privat și aveam și job pe 4 județe. Deci eu puteam să spun, nu am bani, pentru că, închipuiți-vă, banii pe o lună întreagă eu i-am dat pe pachet. Înțelegeți? Am jucat totul pe o carte. Am zis, ori la spital, asta este șansa mea să ies din foamete. Pentru că una este să fii sărac, asta înseamnă o mentalitate de sărăcie, și alta este că
conjunctural, parcă mi se închideau toate ușile. Acum înțeleg de ce, pentru că a trebuit să vină doTERRA și să joc totul pe o carte. Și cecul de luna trecută a fost de 22.000 de euro. Oare merită sau nu merită să te uiți cu atenția? Și eu sunt un diamant puturos, vă spun cu sinceritate. Mă duc în fiecare lună de vacanță. Un diamant strălucitor. Sunt Și strălucitor, sunt frumos. obez, dar eu îmi trăiesc viața și mă simt bine. Înscriu oamenii din Poianec 6-7 pe lună, nu știu, nu mă întrebați de unde vin. Pur și simplu mă caută, vreau și eu, din energie. Este din energie. Înțelegeți? Pe oriunde mă duc, înscriu pe cineva. Deci este fabulos. Acum am deja iar o creșă, trebuie să mă duc pe la Iași. Mâine plec la Cluj, la Bistrița, o mai iau eu pe coclauri așa. Dar să știți că lecția asta la doTERRA am învățat-o. Că tot ce trebuie să faci este să ai grijă de energia ta. Dacă trebuie să spui un video motivațional, dacă ai o melodie în care ții, cânti, urli, te scuturi, dansezi, da? Să-ți reamintești, pentru că motivația este ca și dușul. Nu durează. Trebuie să faci din când în când, să intri Plus din nou. evenimentele, Claudia. Am Da, fost și tu da. și eu prezentă la toate evenimentele. Convențiile, adică Nici nu trebuie să faci nimic, decât să vii acolo. Și lucrurile se vor întâmpla de la sine. Deci, practic, să te aduci ridici în oameni. energia aia teribil. Și Vii în acum avem primul și an sprinturi, singur, avem al și doilea an Bruxelles. vii cu 2 oameni, 3 și să vezi ce frumos crești, ducând oameni la evenimente. Da, da. La Iași, la ora încă n-am stabilit. Am venit Azdronela la mine și am făcut un pic de brainstorming și am zis că mergem împreună. S-ar putea pe începutul martie să vedem, dar o să postăm oricum pe Business Choice și vă anunțăm. Te referi la Spring Tour în 15 martie? Vreți să mergeți? Sau e Nu, independent aș de merge Spring înainte. Tour? Aș merge înainte, să facem o prezentare înainte, cu o săptămână măcar. Să vedem când, să vedem cum se aliniază. Da, hai că m-am întins prea mult. Întrebări, fetele? Ce obiecții întâmpinați? Profitați de Claudia. Are cineva obiecții că sunt produsele prea scumpe? Mi-era și teamă să spun Da? că eu nu am obiecția asta. Nici eu. Nici eu. În 8 ani de zile n-a venit nimeni să-mi Dar spună. este. E prezentă în echipă, sunt prea scumpe. Ok. La fel, nu vă grăbiți să contraziceți omul, lăsați-i să spună ce are de spus. Eu îl întreb doar în felul următor. Da, spune, dacă ai câștiga 10.000 de euro pe lună, ți s-ar mai părea scumpe? Și iar fac pauză și nu zic nimic. Cine vorbește primul pierde. Ți s-ar mai părea scumpe? Ce credeți voi că îmi răspunde? A, nu. Și atunci am sorry, dar eu trântesc. Nimic nu este scump, doar tu nu-ți permiți. Este un Hai adevăr, să nu facem jignesc cu să-ți nimic. permiți. Da. Exact. Și eu zic, te aștept de 6 luni. Vrei să-ți permiți? Vrei să faci bani? Vrei să schimbi stil de viață? Scos revista Construiește, am scos hârtia cu țelul, hai să vedem, dar de ce ai făcut tu chestia asta? Dar de ce ai pune tu timp și energie? Deci omul care spune că e scump înseamnă că câștigă puțin, de acord? Da, cu Doar siguranță. trebuie să facă să înțeleagă că, ok, nu are el bani și îi se pare scump. Dar în secunda 2 îi spun, draga mea, există, doTERRA este o oportunitate. doTERRA duce uleiul ăsta în fiecare casă, ele vor ajunge cu tine sau fără tine. Sunt atât de mulți oameni care au dureri, insomnii, probleme cu respirație, cu digestie, cu imunitate, cu toate alea, de acord? Obții și una, da, zice, păi că n-are ce să zică. Este fabulos ce avem în mână, fetelor. Adică dacă vinzi cafea, vinzi doar la unii cafea, că nu toată lumea bea cafea, da? Sau bebeluși nu, sau dacă vinzi lemne, nu toată lumea are sobă de lemne. Dar noi aici pe piața asta nu există, oricât ar fi omul de sănătos. La un moment dat îmi zicea cineva, domnule, a tineri ăștia n-au nicio problemă. E ok, ei au probleme emoționale. M-a părăsit aia, mă dau cu cap de pereți, mă sinucid și toate alea. Ce vorbiți? E financiar, adică uite-te la studenți, uite-te că nu au bani, dar și-ar dori ceva. Dar trebuie Da. să știm cum îi abordăm, pe ce mergem la tineri, pe ce mergem la mame, pe ce mergem la bărbați, Păi da, să pe partea anticipezi antreprenorială, nevoia da. lor, știi? Dar cu asta vreau să închei. Tot timpul să vă imaginați că este o balanță în capul omului. Și omul zice, dar pentru ce să pun eu timp, bani și energie? Și tu trebuie să-i arăți ce e aici. Cumva să-i arăți, ok, ne urcăm în mașină, da, unde mergem? Păi la București, uite acolo, vezi? Acolo mergem. Atunci omul știe exact.
Și tu poți să-i arăți, ți-am zis, pe revistă, uite, asta e media, să-i arăți oamenii exact, uite, vino la Cluj, să o cunoști pe Claudia, vino acolo, vino dincolo, unde se mai fac prezentări, vino la Spring Tour, obligatoriu. Deci asta este țelul vostru în acest moment. Vă puneți toți oamenii pe listă, indiferent că sunt consumatori, pentru că Spring Tour-urile, dragii mele, vor fi cu ateliere, cu workshop-uri practice. O să fie workshop de mămici, o să fie workshop cu leuri emoționale, o să fie workshop de glow power, da? Deci acolo și pentru consumatori. Uite, vino să vezi, practic un consumator bun este baza diamantului. Fără ăla nu există așa ceva, că nu mă interesează produsul, vreau să fac business. Nu o să meargă. Cu cât cunoști mai mult produsul, cu atât ești mai wow și cu atât te duci să spui la mai mulți oameni despre doTERRA. Da? Deci Pot să focusul vostru pot să pun o întrebare eu? Bună seara da. tuturor, bună seara, Gina, Claudia. te pup, Da, draga mea. și eu. Eu am 2-3 fete care au persoane de dedesubt, le-am pus eu și la început au promis că ele o să facă câte ceva și au avut, nu, nu că s-au răzgândit, dar au zis, păi eu nu știu să fac, nu pot să fac ce faci tu. Păi tu faci atâtea chestii că eu mă sperii numai să mă uit ce faci tu. Deci eu nu sunt pentru așa ceva. Ai văzut Nu, multiplicarea, Gina? Ai văzut multiplicarea și de ce trebuie să fie lucrurile simple? Ce credeți? Că toată lumea îmi zice, da, nu pot să vorbesc ca și Claudia. Și eu m-am handicapat singur, adică eu unde țin prezentări, le țin. Eu mă duc la Cluj, zic, hai ține, uite cum e vocea, ajută-mă, ține tu jumătate. Eu nu pot să țin. Eu nu pot să fiu ca tine. Da. Gina, te pui cu ele jos și vezi care e țelul lor. Dar tu dacă ai face doTERRA, de ce ai face, mă? Ce-ți trebuie ție, mă, fac? Ce ți-ar trebui? Că, înțelegi? Asta e o gândire superficială. Că eu nu pot să faci ce faci tu. Pentru că tu ai o energie, ai o vibrație, ai o forță. Poate ea nu se identifică, știi? Nu o are. Zici, eu nu pot să fac ce face ea. Înțelegi? Eu, de exemplu, primele zile când ne-am înscris, ne-a pus Cori în legătură cu Andy și Natalie Goda. Înțelegi? Și la ei era 10 dimineața, am stat pe Zoom pe cameră cu Natalie. Acum o știți pe Natalie, da? Natalie este foarte mult în energie feminină, este o gingașă, deci nici măcar nu era pieptănată, ci făcea așa, I'm so excited. Și eu ziceam, Jesus Christ, ăsta e liderul meu, nu. Da, pentru că eu nu m-am identificat cu ea, eu sunt power, eu sunt forță, eu vin peste tine, înțelegi, eu nu sunt gingașă cu 7 copii să mă țină de poale și I'm so excited și de-abia căsca gura și eu am zis, Doamne Dumnezeule, cum o să facem noi doTERRA cu asemenea lider? Dar fii atentă, Gina, ce nu înțelegeam era cum pana mea face asta $400.000 pe lună. Înțelegi? Cu 7 copii după ea. Asta mă intriga foarte tare. După care am înțeles și spui, dragă mea, tu nu trebuie să faci ce fac eu. Asta e frumusețea. Fă în felul tău. Dar de ce ai face-o? Hai să vedem. O să vedeți cum se schimbă lucrurile în momentul în care găsiți țelul omului. Nu are motivație. Mă înțelegi, Gina? Nu are motivație. Dacă tu stai 3 ore cu omul la prezentare, omul zice, păi eu nu am 3 ore să stau cu oamenii. Deci totul se multiplică. Știi? Dacă tu ai un alt angajament la doTERRA, tu ai altă viziune, tu te duci ca tancul rusesc, dar zice, eu nu pot să fac asta ca tine. Și atunci trebuie să cobori la nivelul ei, energetic, și să vezi, bun, hai să vedem de ce ai face tu asta. Ce îți dorești tu? Ce vrei să obții pentru tine, pentru viața ta, pentru familia ta? De acolo pleci. Eu sunt lângă tine, te ajut, hai să vedem cum putem să facem împreună. Foarte important să simtă omul că ești acolo cu el. un alt răspuns sau niște cuvinte așa, cumva, aceleași persoane, când le dau replica că de fapt nu este neapărat nevoie să faci ce fac eu, că dacă eu fac slide-urile pentru o prezentare, deja ai prezentarea, nu trebuie să o faci tu. Deci, tu trebuie numai să participi și să inviți persoane și atunci aceleași persoane îmi spun, da, dar doTERRA nu este o prioritate pentru mine. Pentru că nu înțelege.
Pentru că nu înțelege ce îi oferă, înțelegi? Nu pot să spun asta atâta timp cât n-a văzut ce-i... Am o prietenă, acum când am fost la Menis, psihologă, cu o comunitate foarte mare de femei. M-a invitat odată la ea în grup, nu știu câte 1000 și ceva de femei, să vorbesc despre uleiuri, dar fără să pomenesc de doTERRA, adică doar de puterea plantelor, de partea de feminitate și așa mai departe. Și acum, întâlnindu-ne de față în față la Brașov, mi-a spus că, nu prea am bani și nu mai știu ce să fac, dar să știi că mi-e plac uleiul și le-am fost, dar eu nu știu să vând și nu știu ce. Efectiv îmi servea scuze fără să-i zic eu nimic, adică eu nici n-am deschis discuția cu ea despre asta, ci ea singură îmi servea scuze. Eu nu știu să vând și nu prea știu la cine să mă duc și în momentul ăla zic, știi ceva, draga mea, nu putem fi toți milionari. Acolo, citită, fă treaba ta, lasă că fac eu doTERRA. Știți cum se numește asta? Psihologie inversă. Psihologie inversă. S-a enervat și s-a înscris. Gata, vreau și eu. Ce e asta? Pleci! Deci jucați-vă cu asta. O să fiți uimiți ce zic oamenii. Da, dragă mea, nu trebuie să faci. Stai acolo, liniștită, consumă, lasă că nu putem fi toți milioane. Mai trebuie să avem și bucătari, și cizmari, și nu știu, alte meserii. Bine, asta cu cine-ți permiți. Acum glumesc și eu. Dar ideea este, dragile mele, că nu vreau să tragem de oameni. Nu vreau să tragem de oameni. Ce faci cu omul ăla dacă tu tragi de el? Te întreb. Crezi că o să faci? Și ce o să faci? O să obosești. Că îl tragi după tine și îl tragi după tine și îl suni și îl motivezi și mâine iar se plânge că lui nu-i merge, pentru că, dragii mei, fiecare funcționăm pe convingerile și valorile noastre. Dacă omul e convins că lui nu-i merge doTERRA, lasă-l, frate, în pace. Lasă-l, du-te, caută alții. Pur și simplu. Da? Nu mai faceți management și stați acolo și încercați să îi împingeți să facă ceea ce nu simt. Puteți să-i dați viziune, puteți să vedeți care e țelul lui, puteți să îl chemați la eveniment pe principiul următor. Poți să spui nu, dar nu spune nu în necunoștință de cauză. Pentru că doTERRA chiar poate să schimbe ceva major în viața ta, financiar vorbind, și are bani pentru toată lumea. De multe ori le spun oamenilor să știi că chiar îți meriți locul. Chiar meriți să rămâi acolo de ești, pentru că îți pui singur limitări, îți pui singur bariere și frâne. Și tu, salvator, dacă toți la doTERRA suntem salvatori, că vrem să-i salvăm pe alții, să-i facem milionari și așa, la un moment dat o să obosești. Știți, este o vorbă care spune că farul, știți care e farul pe plajă, da? Farul, el nu aleargă pe plajă de colo-colo să încerce să salveze bărcile. Farul doar stă și luminează. Înțelegeți? Deci vreau să fiți atât de mândre că sunteți lideri doTERRA și să nu vă rugați de nimeni. Hai să fac doTERRA. Nu, stai acolo. Fac eu. O să-i enervați, că în România așa funcționează. Psihologia inversă, că roși de ei nu merge. Și este vorba, toată lumea cumpără, dar nu ne place să ni se vândă. În altă unei de idei, noi nu vindem la doTERRA, noi dăm soluții oamenilor. Și lucrul este foarte simplu. Dacă întrebați pe cineva, mâine să faceți asta, acest test de dragul meu, mâine întrebați pe cineva, ce faci? Te-ai întâlnit, ne întâlnim cu om, ce faci? Și ascultați-l. În 3 minute maxim, eu dau semnătură, în 3 minute afli ceva despre el. Mă doare, nu dorm, îs nervos, soacra, hai să vezi ce mi se întâmplă, de-abia așteptăm să ne plângem. Noi doar suntem solution provider, noi doar dăm soluții. Vrei să-ți dau un pic de suport? Păi cum? Am scos geanta magică. I-am picurat, am înscris o domnișoară din Iași, doamnei care copil, din Iași, în mall. Eram în mall și m-a întrebat dacă ce te ocupi tu, culorile sunt ce salea. Mamică, când am auzit. Mai aud și oameni care nu știu ce sale au lemn. Ține mâna. Direct, am luat aerul, nici nu mai am aici, că i-am dat. Te-ai întrebat-o de pe ce planetă ești. Dai seama. Vai, deci nu cred, vai, fata mea are nasul vândat. Doamne, dar ce s-a asta? Dar și mie nu-mi vine să cred și asta în mijlocul mall-ului acolo în Brașov.
Da. Și zic, uite, până conduci tu până la Iași, la Brașov, îți trimit un link. Ce am făcut? Am edificat, am pus în valoare, da? Deci 50% din muncă. Îți trimit un Zoom al meu înregistrat. Este o oră, l-asculți în timp ce conduci și eu acolo povestesc de la zero. Ce sunt uleiurile esențiale, cum le folosim, care sunt cele mai importante uleiuri, ce credeți? În 2 ore mi-a scris, mai convins, dăm link să-mi iau și eu produse. Ați înțeles? Asta a fost așa, picată din cer, în mall. Da? Vreau să aveți mândria că, bă, am cel mai mișto lucru. Nu-l aruncăm la toată lumea. Hai, nu vrei și tu și nu vrei și tu. Nu. Nu. Dacă meriți, îți spun. Dacă nu, la revedere. Dacă Mulțumesc merge să ne frumos. rugăm de ei, nu te mai ruga Gina de nimeni. E ok dacă nu poți să faci. Stai liniștită. Lasă că Da, fac eu dar problema. chestia e că eu nu m-am rugat de ei și m-am și cumva m-am bastonat pe mine că eu nu am insistat la ele. Deci Deci tu, asta a fost. Gina, poți, în acest moment, poți să vezi care-i țelul ei, care e motivul pentru care ar trage. Dar și așa, că toți oamenii au țel, și așa oamenii au fricile prea mari, au blocaje. Ei sunt absolut convinși și, băi, cred în blocajele alea lor, că eu nu știu, eu nu pot, eu nu fac. Este o luptă prea mare cu oamenii ăștia. Înțelegi? Deci cel mult poți să găsești oameni sub ei, poți să-i spui, ok, dă-mi o listă și mă întâlnesc eu cu oamenii tăi, în măsura în care sunt cu tine în oraș acolo, ca să o stimulezi într-un fel, pentru că oamenii au oricum flămânție. Deci eu nu zic să nu-i ajutăm, dar nu vă pierdeți timpul și energia dacă îi vedeți că nu vor. Că la urma urmei noi căutăm oameni care sunt pregătiți. Și știți cum sunt? Câți ași sunt într-un pachet de cărți? 4. 4 în 32, da? Adică căutați-vă asul. Asta trebuie să setați intenția, să vă căutați, să vină în calea voastră oamenii potriviți ca să ajungeți la nivelul de care vreți voi, Presidential, Diamond. Da. Hai că e 8:30 și trebuie să plec. Da, Recunoștință. da, Vă bine pup, zici. Am stat să fetelor. te mai ascultăm așa. Da. Ne vedem. Ne vedem. Parte și la Timișoara și parte și la Cluj. Iulia, mâine seară la Cluj. Te aștept la mine. De fiecare dată am vrut să vin, am trimis fetele, cred că pe unele dintre ele le-ai și întâlnit și da, e posibil să ajung și eu mâine. Abia aștept să te văd. Minunat. Vă pup, vă îmbrățișez, doamnelor, trebuie să plec și eu. Da, mulțumim frumos Și să pentru ne auzim cu drag. inspirație. Da? Și repet, concluzia acestei serii este focus pe evenimente. Vrei să crești, aduci oameni la sprinturi cu dinții tragi de ei, trebuie să vii acolo. De ce? Pentru țelul tău, pentru, da? Dacă vii acolo și la Bruxelles. La Bruxelles, vrei să joci mare, trebuie să fii acolo. Dacă e om care spune vreau 10.000 de ori pe lună, îi spui doar acolo. Deci dacă ești acolo, o să faci 10.000. Dacă nu, nu o să-i faci. Am cumnata mea de 8 ani de zile este înscrisă la mine în front, elit, oameni buni. Nu a venit la niciun event, a fost o singură dată la un spring tour în Oradea. Mă rog de ea în fiecare an, vino la o convenție europeană și a să jelești, da, de ce ești tot elit? Păi da, aia că ești tută. Mai stai, că mai poți să stai încă 8 ani, nu-i problemă și să faci 50 de euro pe lună. Este viața ta, este dreptul tău, da? Nu creștem fără evenimente. Nu creștem, punct. Poți să vrei tu să fii diamant, nu ai ieșit niciodată niciun diamant fără evenimente. Deci focusul major. Îi spun, da, Claudia, vrei noi 10.000 avem de și euro? un team building de echipă, 7, 8, 9 martie. Super. Ne-am bucurat dacă ne-ai onorat cu prezența, te gândești și tare Da. ne-am bucurat să vii la Răușor. Noi cumva așa Da. ne adunăm la 3-4 luni și suntem noi de noi și ne îmbrățișăm și povestim și Ce ne râdem frumos. și ne conectăm. E Și foarte tare ne-am important, da. bucurat să vii să ne cunoști, adică să-mi cunoști echipa și în alt mediu. Minunat. Mă Că uit în suntem agenda tare și faine vorbim. și puse pe distracții, să știi. Știu. Știu. Că noi ne adunăm pe o energie aici în Doteala. Ce crezi? Da, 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 da. Vă îmbrățișez, doamnelor. Mulțumesc, Bileana, de invitație. Ești minunată, ești magică și ne vedem în curând. Da, mulțumim tare mult. Pupici! Te îmbrățișez, mulțumesc.
Doamne dragi, o seară minunată, cu un om extraordinar, plin de energie. Sper că v-a dat foc la ghete, că am văzut ceva focuri la ghete acolo. Nu-i metafora noastră, e preluat, dar sună bine. Și chiar mă bucur că a acceptat Claudia invitația noastră, invitația mea, pentru că am mare încredere în ceea ce cunoaște, în ceea ce știe și în ceea ce a realizat până acum și având experiență de 10 ani și ceva în network marketing. Așa cum a spus și ea, totul depinde de noi, de ce vrem noi. Dacă nu avem un cel și o direcție, degeaba bâșbâim, că o să fim ca și cumnata ei elit și peste 5 ani de zile. Totul ține de noi și să știm unde vrem să mergem și fără teamă, fără frică, adică cu încredere maximă. doTERRA ne susține și pe partea emoțională. Nu ai încredere, folosește uleiuri. Folosește, toarnă-le pe tine și merge înainte. Nu-ți fie teamă. Habar n-ai câți oameni poate ți-ar mulțumi pentru soluția pe care tu o ai, dar ție ți frică să le spui. Soluția pe plan fizic, soluția pe plan financiar, soluția poate ca și timp, soluția ca și relații, ca și comunitate, dar ție frică să nu fii refuzat. Ei, și ești refuzat, merge înainte. Poate nu e pregătit. Cu siguranță peste 6 luni o să fie pregătit. Poate are altă nevoie. Ține de interiorul nostru și cum suntem noi. Atragem pe vibrația noastră. Iar când veți decide cu adevărat, și știu că unii deja ați decis și sunteți cu motoarele turate la maxim și vă implicați în tot ceea ce înseamnă doTERRA, iar cei care nu sunteți încă puși așa pe direcție, haideți să mergem împreună. Haideți în team building, haideți la evenimente, haideți. Cu sau fără noi, doTERRA o să meargă și se va tripla impactul pe care doTERRA îl promite până în 2030. Asta vă asigur că asta se va întâmpla. Și ați auzit-o pe Claudia, 60.000 de conturi pe România. Știți cât poate să ducă un network marketing pe o piață, cum este România? Știți? Nu? Hai, scrieți în chat niște cifre. Suntem 60.000. Cât credeți că poate să înghită România pe network marketing pe România? doTERRA vorbim. Dați-mi o sumă. 5 milioane. Nu. E mult. Poate pe Europa. 300.000. 300.000. Nu suntem nici la jumate. Păi de ce? Sunt baremuri că... Prima dată când aud. Deci România poate numai 300.000. Dacă s-a Încă nu încheiat... mai poate, din oamenii activi, din cei care, cam așa e piața de saturație, din urma unor studii, eu sunt convinsă că doTERRA nu o să țină de studiile astea, pentru că tot ce s-a studiat pe piața de network marketing, retenția produsului era undeva la 13-15%, la doTERRA e 65%, 70%. Tot ce se dezvoltă în alte network marketing se merge pe partea de business și 80% sunt dezvoltatori de afaceri și 15% sunt clienți, la noi este invers. Deci, în urma ceea ce se studiază pe piața de network marketing, și eu nu cred că o să fie cel puțin 1 milion. Uitați-vă la noi și uitați-vă ce o să se întâmple pe piață. Pentru că, practic, acum noi mergem pe partea asta de clienți, de unde ne luăm partenerii. Da? Alte companii caută din start parteneri și nu au clienți. La noi este foarte simplu. Uite-te doar în echipa ta, cu siguranță găsești parteneri. Uite-te când înscrii oameni, ce potențial are. Și cumva când mă conectez cu oamenii și aud ce job are și ce face, deja mă gândesc unde o să-l implic. Că doar să am abilitatea și înțelepciunea să-l fac să iubească produsul. Cu siguranță că e farmacist, uite, o să ne țină zoom-uri, poate o să-i placă, să iese, să vorbească, îi dau șanse, îi dau oportunitatea omului să crească. E educator, ok, știe despre copii. Este contabil, da, ne ține în zoom pe partea financiară, avem și asta nevoie, avem. Adică, cu siguranță avem oameni foarte buni în echipă care ne pot ajuta și ne pot susține și noi la rândul lor. Doar să-i cunoaștem. Da? Deci avem treabă foarte multă în doTERRA în a ajuta cât mai mulți oameni. În cât mai mulți oameni. Eu acum, și vreau să mă laud și eu să mă laud, chiar azi și mâine, nu, miercuri am și în martie am început colaborări cu clinică de naștere. Vor să facă nașteri naturale cu uleiuri esențiale, ceea ce este extraordinar fetelor.
Este extraordinar ca sistemul medical să implice aromaterapia și să caute specialiști în domeniu care să instruiască personalul și care să instruiască apoi gravidele, mămicile, cum să folosească uleiuri esențiale. Faceți-vă văzuți, adică ieșiți să știe lumea despre voi. Da? Pentru că nu aveți de unde să știți cine are nevoie de serviciile noastre și tot ceea ce cunoaștem noi cu aromaterapia. E cu totul nou, o altă lume și oamenii, cumva și medici, îmbrățișează încet partea aceasta. Da, obiecții poate o să fie foarte multe și o să întâmpinăm, dar credința noastră, cum a zis Claudia, noi, unde suntem? Ce simțim noi? Vibrația noastră, când știi ce ai în mână, dar tu știi cu adevărat ce ai în mână? Asta e întrebarea. Trebuie să știm ce avem în mână. Companie, vină la convenții să ai încredere în companie. Produs, testează-le pe toate. Tot ce există în biroul doTERRA la shop, îți scumpe, Melissa e scumpă sau adună-ți puncte și ale, dar ia-le toate, testează-le, vezi ce e acolo. E business-ul tău ăsta. Tratează-l ca atare, pentru că așa cum tratezi tu business-ul, așa o să te trateze și el, financiar. Și nu e o rușine că câștigăm bani în doTERRA. Chiar vreau să fie o mândrie pentru voi că sunteți în compania asta. Eu sunt foarte mândră. Eu am branduită și mașina. Ghiozdane, șepci, unde merg. Pentru mine asta e o mândrie. Este cea mai mare binecuvântare în viața mea. De ce mi-ar fi rușine? Pentru cei care poate arată cu degetul, care habar nu au ce este doTERRA. Și dacă spun, uite, și asta vândă doTERRA. Atâta știe. I don't care. E despre el, nu-i despre mine. Dacă eu știu cine sunt, pe mine nu mă afectează cu deloc. Că sunt în doTERRA și ei râd. Pot să râd acolo și peste 5 ani. Și tot în stilul de viață acela o să fie. Da? Cu mândrie. Nu cu rușine. Da, e network marketing. Cu mândrie. Când tu simți mândrie că faci parte dintr-un network marketing autentic, nu are cum să te atace sau ceva să zică cineva de network marketing. Voi sunteți acolo și acum cu Diana i-am povestit că cineva din retreat-ul în care am fost mi-a zis că eu înțeleg că e o schemă piramidală, așa și? Și ce dacă? Ce știi tu despre netul? Păi am auzit de la mama cu prietenul meu. Ai auzit? Nu mă interesează ce crezi, mă interesează ce știi. Ai fost într-un sistem, nu? Ai auzit, ok, nu mă interesează ce crezi, mă interesează ce știi. Nu știi nimic, așa cum și eu aș putea să vin să-mi dau cu părerea de domeniul tău, în ceea ce tu activezi. Îmi dau cu părerea. Și atât. Nu vă plecați urechile la toți care habar nu au. Dacă tu ești cu mândrie în network marketing, dacă tu ești cu mândrie în doTERRA, asta trebuie să se vadă. În momentul în care pui o picătură de ulei în palmă, în momentul în care vorbești despre compania doTERRA, despre echipa ta, despre tine, despre ce ai realizat, să fie mândrie, cea mai mare mândrie să fie. Așa cum pentru mine mândria mea cea mai mare e familia, copii, dar după aceea este doTERRA. Punct. Gândiți-vă cineva să-ți atace familia cu vorbe. Ai tăcea? Ți-ai băgat coada între picioare? E ceea ce iubești mai mult. După familie, ce e? Pentru mine e doTERRA și tot ce mi-a oferit doTERRA și mă oferă în continuare. Sunt în stare câteodată să muș din aici pentru cei care atacă doTERRA. Eu nu pun coada între picioare. Ci apăr ceea ce iubesc. Eu iubesc doTERRA. Cu toată ființa mea, cu toate celulele mele. Așa trebuie să ajungeți și voi. Avem cu ce, avem sisteme, putem să multiplicăm. E foarte ușor ce avem noi în echipă, doar să profitați. Și mergem înainte, începe Diamond Club, începe Premier Club, încep Spring Tour-uri, încep... Doamnă, câtă lume putem ajuta, câți copilași, câți bebeluși putem ajuta. Știți că tot timpul spuneam, cel mai mare regret al meu este că n-am avut doTERRA în prima zi de viață a bebelușilor mei și acum mi se dă șansa să fiu în prima zi de viață a unor bebeluși și să le ofer doTERRA. O binecuvântare mai mare nu pot să am decât să am șansa să ajung la cea mămică și să-i vorbesc de uleiuri și să o pregătesc și să folosească doar uleiuri. Nu mi-au venit pe tavă și știți bine că nu vine nimic pe tavă, este o muncă în spate.
dar se poate. Bun. Ne-am cam întins deja. O să opresc înregistrarea. Dacă aveți întrebări,